Pictura naivă este pe cât de interesantă, pe atât de necunoscută publicului. Mihai Dascălu, inginer de meserie, este un reprezentant al acestei forme de artă. Lucrările sale au fost expuse în galerii de prestigiu din țări precum Franța, Italia, Spania, Portugalia și Statele Unite ale Americii. Eu pictez de la vârsta de 5 ani. Eram la cămin, desenam, pictam și cred că am avut în sânge acest lucru. De fapt, la mine în familie toată lumea picta și mama și tata și sora mea, dar și eu. Pictura naivă am descoperit-o mai târziu, când am ajuns la Reșița, în 1984, fiind stagiar la terminarea facultății. Pictorul naiv, originar din orașul Victoria și stabilit la Oradea, își realizează lucrările cu o meticulozitate inginerească. Pentru mine, realizarea unui tablou înseamnă chiar foarte multă muncă. Unora poate li se va părea ciudat, dar lucrez la ideea tabloului poate 6 luni, poate un an de zile și încep să fac desenul, cum se vede și aici, intrând în foarte multe detalii cu migală. Dacă vreți, sunt un fel de arhitect al tabloului meu. Tablourile în ulei pe pânză ale pictorului naiv Mihai Dascălu sunt inspirate din viața satului, amintesc de copilărie și atrag atenția prin detalii bine gândite. De vreme fiind născut în orașul Victoria, natura pentru mine este un mijloc de inspirație foarte profund. Viața satului, am foarte multe tablouri în viața satului și în majoritatea lucrărilor mele rurale, de regulă apare și o biserică, aceea care este cam nelipsită din fiecare mic sătuc. Îmi plac personajele care sunt mai cheflii, de la birturi, pentru că sunt pitorești. Îmi place poate și câte un cuplu pe o bancă, cum se vede și în tablourile de aici, de lângă noi. Îmi plac oamenii în ipostaze care sunt firești, naturale, în viața de toate zilele. Cu toate că pictura naivă nu respectă regulile clasice ale tehnicii realiste, realizarea unui astfel de tablou nu e tocmai ușoară. Fiecare pictor naiv are secretele sale. Cum fac eu? Încerc să alternez zonele de culori calde alături de zone de culoare mai rece. Un tablou trebuie să fie bine proporționat și sigur că aici depinde de stilul tabloului, nu vorbesc doar de pictura naivă, dar totuși în pictura naivă detaliul contează foarte mult. După ce și-a publicat picturile naive pe internet, treptat a început să fie contactat de multă lume din afara României și să expună în galerii internaționale de renume. Cel mai important premiu câștigat a fost cel de la American Art Awards de la Los Angeles. În această competiție American Art Awards sunt 40 de categorii, iar categoria 26 mi se pare pictură naivă și 27 pictură naivă portrete. Spre fericirea mea am avut șansa să iau premiul întâi în 2010, 2011 și 2015 la pictură naivă. Se pare că faptul de a câștiga un premiu de acest nivel în Statele Unite contează foarte mult pentru galeriile de artă. Toate sunt condiționate de taxele de participare care recunosc că limitează foarte mult activitatea pe planul expozițiilor, ca să zic așa. Pe plan internațional, pictorul are lucrări vândute în Italia, Marea Britanie, Statele Unite ale Americii, Israel și Franța. Cea mai scumpă lucrare semnată Mihai Dascălu s-a vândut cu aproximativ 1000 de euro, dar de departe, cea mai mare satisfacție a artistului este faptul că lucrările sale circulă în toată lumea. Peste ani și ani, zic și eu, când noi mai fi, după mine rămâne ceva pe lumea asta,
Am avut plăcerea să văd undeva pe un site din Spania, mi se pare, de vânzare picture naivă Mihai Dascălu. Eu am pictat, începând cu 1984 până în prezent, probabil că în jur de 600 de lucrări, bună parte vândute, și aceste lucrări circulă în prezent pe glob. Pasiunea pentru pictura naivă și personajele pline de umor au dus numele lui Mihai Dascălu departe în lume, chiar dacă, pe plan local și național, lucrările sale nu sunt promovate suficient.